Salam alaikum. Titlul predicii de astăzi este schimbarea conceptului despre viața companionului profetului, pacea și binecuvântarea supra sa. Gândurile musulmanilor despre viața companionilor profetului și urmașilor lor sunt privite dintr-un singur punct de vedere, datorită că aceste gânduri sunt limitate. Și dacă știm mai multe manuscrise și cărți despre acest subiect, găsim aceeași viziune îngustă. Dacă am face un sondaj printre unii musulmani în legătură cu companionii și cei care i-au urmat și urmașii lor, nu găsim o cunoștință mai adâncă pe înțelesul lor. Impresiile sunt că companionii profetului și urmașii lor au avut o viață petrecută numai în rugăciuni de zi și noapte, ziua postind și citirea Coranului în fiecare zi. Pe lângă a plânge în continuu, smerându-se în fața lui Allah, unii intelectuali au limitat viețile acestor oameni mari într-un singur punct: cei care se roagă zi și noapte. Am trăit în alt țar, memorez companionii, numele lor, cum au trecut la Islam, la câte lupte au participat și ce loc au ocupat. Dar nimeni nu mi-a spus sau nu m-a învățat cum trăiau acești companioni, cum au rezolvat unele probleme, ce efect a avut religia în viața lor și cum au construit o mare civilizație. Nu-mi spune companionii se rugau toată noaptea, dar spune-mi cum au construit civilizația unei națiuni. Că au fost perfecți în casele lui, fără greșeli, fără a spune cum au rezolvat problemele din casele lor și ce filozofie au avut în a rezolva problemele vieții. Ca un companion a fost un erou într-o luptă și să ignori eroismul, realizările în domeniile vieții și multe alte exemple. De aici începe problema în gândurile noastre. Așa că un colț, în detriment tuturor, dovedește ce am vorbit. Este companionul Omar bin al-Khattab în memoria musulmanilor. Omar este văzut ca un om puternic, care poartă sabia, că avea două linii negre pe față, formate de lacrimi, de frica de Allah. Desigur, acesta este fără îndoială adevărul. Dar acesta este doar o fărâmă din întrebări pe care de multe ori le ignorăm. Multe aspecte din viața lui Omar lipsesc de mintea multor musulmani. Acest lucru a afectat negativ opinia despre companioni și natura relației dintre religii și viața lor. Au existat multe aspecte în personalitatea lui Omar, dincolo de cum s-a convertit, de cum se ruga, partea civilizată în personalitatea lui, justiția lui, evlavia. جماعة مش معقولة. يا ريت بس اللي عاوز يتكلم يتفضل في الجزء الغرفة من المسجد. في إخوة محتاجين الترجمة وفيكم. Evlavia și frica de Allah, puterea lui în religie, cucerirea multor țări, precum Ierusalimul, Irakul, Persia, Corasus și Egiptul. Vom continua și vom discuta despre companionii lor, companionii lui, pentru a vedea mai bine problemele. Salam alaikum.